Mă cheamă Luca și de azi eu voi face vlog. Vreau să vă spun că voi filma doar lunia, marța și vinerea, pentru că astea sunt zilele mele în care pot filma. Am și alte lucruri importante decât YouTube-ul. Am și școală și multe alte lucruri. O să vi le spun pe parcurs. Încă nu știu la ce oră voi posta. Vreau să vă spun că vreau să vă rog să dați un like, să vă abonați, să dați un com. Tura viitoare cred că va fi un Q&A. Dar vreau să-mi puneți mie întrebări despre mine, să vă răspund la multe întrebări despre mine. Noi ne vom revedea data viitoare.